poate fi pe poate, dar e înalt step, înalt step. De înainte, de înainte. O, e, asta ce? Eu el în cap aici, eu sunt, este. Păi să schia poate așa. A treilea. Păi. Haide mă unii. Eu pe la iubiși. Păi, dă-ți treci în poate. Poate. Nu mai ești întoarce. Dacă mi-ești așa, zaibis. Așa, zaibis. Hai să ne bun ca hai să-i fac ușor. Stai, Vania, ce? Să dai n-ai părea. Acum asta, Vania, dai n-ai. Vedi? Așa se vede? Da, știi. Să văd codița. Da, m-am. Este, zaibis. Zo. Dar mă hodi să mă fac asta. Să nu opri. Păi mai și zici. Hai ieși la acum nu sunt.